Bună seara! Vai, ce frumos sunteți! Chiar îmi imaginam că sunteți într-un port național. Nu știu de ce aveam așa senzații. Dragă Vasilisa și dragă Cosmin, mă numesc Rodica Carauș. Nu știu dacă mă cunoașteți. Nu. Dar cineva care vă respectă, cineva care vă duce dorul și care ține mult la voi, în special la tine, dragă Vasilisa, m-a rugat să vă sun și să vă fac ziua asta mai frumoasă. Am un cadou de suflet pentru voi cu ocazia încreștinării lui Ugo Vasile, corect? Eu am scris o poezie, deci mesajul l-am aranjat în versuri. Vreau să vă spun înainte de a vă citi versurile că înregistrez acest moment. O să vă rămână ca amintire, o să-l puteți revedea și când va crește Ugo, o să puteți să-l arătați și lui. Întorc telefonul într-așa fel și înainte de a vă citi versurile, vreau să vă spun... Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani, mulți ani trăiască. Mulți ani trăiască la mulți ani. Dar cine să trăiască, dar cine să trăiască la mulți ani? Ugo să trăiască lângă părinți să înflorească la mulți ani. Eu nu știu dacă îți imaginezi cam cine a putut să apeleze la mine. Dar da, să știi că momentul este frumos, este plăcut și eu sper foarte mult că o să vă plac și vouă. Ia, telefon. Spoate, da? Să vă dedic versurile. Într-un colț de veșnicie, mi-e dor de un apus de soare. Acasă, în Moldova noastră, luna tandră să coboare. Să-mi alind privirea dornică de satul unde am crescut și am împărțit copilăria scumpă și dragă verișoară. La colicăuți briceni amintirea m-a adunat. Tu ești unica la părinți, la fel cum unică-s și eu. Pe aceleași cărări și drumuri cândva ambele am călcat și cu aceeași rugăciune la Domnul ne-am rugat. Anii s-au scurs la fugulița, noi nici nu am observat. Suntem mame amândouă, familii ne-am întemeiat. Pe 16 decembrie anul trecut, pe Ugo Vasile l-ai născut. Părinți pentru prima dată nerăbdători ați devenit. Copiii spicături de suflet sunt dar binecuvântat. Bucurați-vă de viață și de tot ce ați adunat. În această zi frumoasă, plină de farmec și lumină, cu ajutorul Domnului, pe Ugo Vasile l-ați botezat. Cu emoții mari în suflet, vin să vă felicit cu drag. Și îmi pare rău că nu-s cu voi în astăzi zi de sărbătoare. Sunt 9 ani, dragă verișoară, de când nu ne-am mai văzut. Timpul zboară fără milă, iar tinerețea-i trecătoare. Dacă ai copii în viață, ești om binecuvântat. Să vă iubiți, să prețuiți tot ce destinul v-a donat. A fi părinte nu-i ușor, e nevoie de răbdare. Sunt griji și nopți fără de somn, dar sunt și fericire mare. Ridic paharul pentru voi, vă doresc viață împlinită. Să vă amintiți cu bucurie de această zi cu soare. Cei ce cred că bogăția este tot în astă lume, nu știu cum e să fii mamă și ce-i un zâmbet de copil. Copil înseamnă dragoste, prin el trăiește al tău nume. Copilul e iubire pură, e firul de aur subtil ce ne îndeamnă la bunătate. Face familia fericită, ne înfrumusețează viața și răbdarea mai sporită. Fie ca bunul Dumnezeu să vă trimită soare în casă după ploaie. Zâmbete acolo unde au curs lacrimi și la probleme rezolvare. Am decis să vă uimesc în versuri cu a mea felicitare. Din suflet să vă mulțumesc că de cum mătră m-ați ales.
Cu inima sunt cu voi, de aici, din depărtare. Vă doresc doar fericire, trai liniștit și plin de sens. La mulți ani să trăiască Ugo Vasile, să trăiască părinții, frumoși, frumoși, foarte, sunteți foarte frumoși. Mesajul de felicitare vine din partea verișoarei Adelina, care ți este ca o soră, așa mi-a spus, a nanului Andrei, la care se alătură Emily, Davide și toată, toată familia. Sunteți iubiți, sunteți prețuiți și să știți că cineva vă duce foarte, foarte mult dorul. Nouă ani este o bucată de viață, o bucată importantă din viață. Sunt 9 ani lungi, dar eu sper că am reușit să vă dărui așa niște momente la care nu v-ați așteptat, la sigur. Și vă doresc din toată inima să vă îmbrățișați cât mai curând, dragă Vasilisa. Vă ofer cuvântul. Vreți să-i mulțumiți Adelinei? Mulțumesc! Ar fi fost frumos să fie și ea în această zi, dar sper că să ne revedem curând. Vă doresc din toată inima să trăiți. Mi-e dor de ei foarte mult. Da, e cu soțul tău acolo lângă tine, văd că te susține foarte mult. O să fie și bine. Sunt sigură că revederea voastră va fi curând. Cel puțin vă doresc din toată inima. Da, 9 ani ați așteptat, dar când o să vă întâlniți, o să fie un moment unic, special, așa cum este ziua de astăzi, care va rămâne în istoria familiei voastre, o zi însemnată de sărbătoare. Dragii mei, eu vreau să vă cânt. Încerc să nu vă rup mult timp, da? Vreau să vă las pe o notă mai veselă și vreau să vă spun să vă trăiască băiețelul, să nu lăsați cumva fără vreo surioară sau fără vreun frățior. Să domnească dragostea și liniștea în casa voastră și să vă bucurați de tot ceea ce Dumnezeu v-a dat și vă va da în continuare. La mulți ani pentru Ugo Vasile! Mulțumim! Zi și noapte v-ați ruga, Dumnezeu va asculta, Dumnezeu va asculta, va dărui cu un băiat. Zi și noapte v-ați ruga, Dumnezeu va asculta, Dumnezeu va asculta, va dărui cu un băiat. Am un nepoțel frumos și sunt tare norocoase, el e tot ce ne-am dorit și sunt tare fericită. Am un nepoțel frumos și sunt tare norocoase, el e tot ce ne-am dorit și sunt tare fericită. Foarte frumos că mi-a arătat și pe Ugo Vasile, că așa o să rămână și el în acest filmuleț ca amintire. Sincere felicitări și nu e nicio problemă dacă se aude și vocea lui. Așa înseamnă că ne susține și el acolo, înțelege și el în lumea lui, în lumea lui micuță, da? Dragii mei, cum v-am promis, nu vreau să vă rup mult timp. Închei cu o melodie veselă, știu că încă seara e lungă și o să aveți parte de o masă, cred că de sărbătoare, așa cum scrie cartea, da? Veselie pe cinste. Eu încerc doar să vă creez o leacă de bună dispoziție, aparte emoțiile, sănătate, că e cea mai bună din toate și pe urmă toate se rezolvă. La mulți ani cu drag vă spun, vinișor spumos și reși, cu tine mă voi petrece, cântă și se înveselește, cu prietenii șocnește. Vă dorim să aveți de toate dragoste și sănătate, să aveți un dar cu ani, hai noroc și la mulți ani. Vă dorim să aveți de toate dragoste și sănătate, să aveți un dar cu ani, hai noroc și la mulți ani. Să trăiască Ugo Vasile! Mulțumesc!
asta și tu nu vă las sărbătoriți. Să revină în coloboașe și n-ar mai putea să-i joace. Fără scripta cea bătrână, cum îmi faci voi bune. Vă dorim să aveți de toate dragoste și sănătate, să aveți un dar cu ani, hai noroc și la mulți ani. Vă dorim să aveți de toate dragoste și sănătate, viață lungă și un trai bun, la mulți ani cu drag vă spun. Dragă Ugo, să trăiești, să aduci multă bucurie părinților. Și-ți doresc să te îmbrățișeze nana Adelina și ea cât mai curând. Vasilița și Cosmin. Azi la zi de sărbătoare, pentru voi facem urare. Petrecem ca șanii dată, viața o singură dată. Vă doresc să aveți de toate dragoste și sănătate, viață lungă și un trai bun, la mulți ani cu drag vă spun. Vă dorim să aveți de toate dragoste și sănătate, viață lungă și un trai bun, la mulți ani cu drag vă spun. Să vă dea Domnul sănătate și liniște sufletească, da, să fie bine, pentru că copiii sunt sensul vieții pe acest pământ. Și nu vă opriți doar la Ugo. M-ați înțeles? Dragoste și sănătate, vă dorim un trai mai bun, la mulți ani cu drag vă spun. Vă doresc să aveți de toate dragoste și sănătate, viață lungă și un trai bun, la mulți ani cu drag vă spun. Vă mulțumesc că mi-ați răspuns. Sper că am reușit să vă transmit un mesaj la care nu v-ați așteptat și care o să-l păstrați în amintire. Ok? Mulțumesc! Eu vă mulțumesc și o zi frumoasă în continuare. Sărbătoare pe cinste! La revedere! Mulțumim frumos! Cu mare drag! La revedere! La revedere!